prieteni astăzi să vă arăt ce mi-am cumpărat din oraș. Normal trebuia să merg la Jumbo, dar nu am mai mers, fiindcă nu am mai putut, așa că am fost în oraș. Mi-am luat celelalte rechizite. O să începem cu ghiozdanul. Asta este ghiozdanul. Tot ce trebuie e aici. E rucsac, gen, adică nu chiar rucsac, ați înțeles voi. Și tot ce am este aici, aici și aici. Am penarul ăsta cu pisicuță. Atâta este fermoarul. Am cu deschidere aici, o să pun un orar mic și aici nu știu ce să pun. Și după am așa, am carioci care o să le folosesc și la sublinia și la de toate. Culori, creioane, pix, gumă ascuțitoare. L-am luat deja echipat. Încă n-am. Asta sunt eu. Penarul ăsta l-am de un an, de 2 ani. Și mai am 4 culori, adică 4 marcare de subliniat, care le adorez. Un lipici, un creion roz cu sclipici. Mi-am luat 3, adică, stați mai puțin. Mi-am luat 2 din acestea, adică am unul roșu, unul albastru care le-am dat mamei, dar o să-l folosesc tot eu. Și mi-am luat una din aceasta, inimioară, toate culorile. Cel mai mult îmi place culoarea asta, de roz. Uitați cum arată. Și o să-mi folosesc foarte mult, fiindcă decât o să iau asta și o să pun pe caie și o să scriu. Fiindcă asta chiar mă ajută mult la școală. Fiindcă eu folosesc de-astea de maxim un an. Da, de un an fix. Și gen, m-am îndrăgostit de ele. Sunt foarte bune la tot. Se deslipesc foarte ușor. Sunt foarte ușor de cărat. Adică gen, n-ai treabă. E super ok. Sincer, chiar îmi plac. Și o să mai iau încă 2-3 în toate culorile. Mai am aici penarul ăsta tot de 2 ani la. Mai am acest carnețel. Are foi normale, gen așa. Și le-am luat așa, fiindcă mi-e greu să-l deschid și să-l îndoi ca să stau așa. Nu, mi-am luat cu ăsta ca să pot să scriu mai repede, să fie mai frumos. Îl ador. Sincer, îl ador. Mai am un marker de tablă. Mai am 18 carioci. A fost în serie, cred că le-am desfăcut. 2 stilouri, unul roz și unul mov. Așa arată. Și sunt foarte faine. Mie chiar îmi plac. Scriu enorm de frumos. O să vă arăt cum scriu amândouă. E extrem de bine. Cam așa scrie. Scrie foarte subțire. Deci îl ador. Deci dacă ăsta scrie așa, scrie și ăsta la fel. Nu. Ăsta scrie puțin mai gros. Foarte puțin. Și ăstea au costat decât 8 lei amândouă, gen, a venit în set, cu tot cu rezerve, cu tot cu capace, tot. Mai am un pix cu gel albastru, 20 de rezerve și cam atât, cred. Coperți, multe, decât că am mai îmbrăcat caietele. Markerul vi am arătat, culorile le-am de anul trecut, că nu le-am folosit. Cam atât. Deci îmi place cel mai mult, este acest penar. Uitați-l doar.
Doamne, doamne, doamne. Chiar dacă sunt foarte obosită de la drum și de la tot am chef de școală, gen. Chiar am chef de școală. Și în seara asta o să mă culc foarte devreme, ori pe la 8 din program. Ca să mă trezesc pe la 6, ca să mă pregătesc, am spus să mă pregătesc, să mă așa. Doamne, ce obositor pentru mine, fiindcă azi m-am trezit la ora 7:30 și nu prea am avut timp de aproape nimic, decât am fost în oraș. Atât. Gen, toată ziua. Ok, să vă arăt și mai minunat. Deci ghiozdanul așa arată. Două buzunare aici și aici. Apropo, mi-am luat și un pachetel de șervețele. Încă am nevoie la școală de șervețele. Deci că trebuia să-mi iau. Mi-am luat două bustiere. Una neagră, una albă. Și cam atât. Ce îmi place mie cel mai mult e că la stilouri e o chestie. Când bagi rezerva, le-am luat noi din magazin normal. Și avea o chestie ca să ridici de ea când bagi rezerva. Și nu știam treaba asta și am încercat să bag rezerva. M-am urdărit pe mâini. Bine, acum am spălat. Asta nu știu ce e, chiar nu știu. Ok. Și după am observat că era o biluță acolo, care nu lăsa rezerva să intre acolo. Am scos-o, am băgat rezerva. Și după am văzut că scria pe cutie să bag biluța înapoi. Eu am pierdut biluța. Dar las cam una în plus. Deci cam atât a fost. Pa, pa.